După ce te-ai dat cu far, perfect. Mă dau cu far, nu mă pierd, îmi fac frângere. Și acum lucri fie. Începe aventura din localitatea Horezu, capitala olăritului în România. În Horezu, un indicator la dreapta îți arată calea spre Vaideeni. Drumul ce duce spre Polovraci prin Vaideeni e presărat cu viraje mai largi sau mai strâmte și peisaje pitorești ce te impresionează. Până să ajungi la mănăstirea Polovraci, în partea dreaptă îți atrage atenția parcul tematic de sculptură în lemn, având ca temă viața în timpul dacilor. În urma taberelor de sculptură, simbolurile dacice cioplite în lemn au rămas expuse în poiană. Ce ai zice de un selfie cu Decebal, regele dacilor, sau de o audiență la Zamolxe, zeul suprem? Draco, standardul de luptă al dacilor, nu lipsește nici el. Un cap de lup cu gura deschisă, care se continuă cu un corp de balaur, Draco era de obicei confecționat din material textil sau piele. Acesta se umfla în bătaia vântului, provocând un zgomot teribil care imita urletul lupilor. Un draco cioplit în lemn păzește tabăra dacică din Polovraci. Portalul de intrare, stâlpul cerului sau hora dacilor sunt alte lucrări ce pot fi admirate aici. La câțiva pași de parcul dacic, amplasată la poalele muntelui Piatra Polovragilor, se află mănăstirea Polovragi. Zidită în stil bizantin, mănăstirea Polovragi are o vechime de 500 de ani. O poartă masivă la răsărit îți deschide intrarea în mănăstire. Deasupra porții se înalță clopotnița ridicată în perioada lui Constantin Brâncovianu. Ansamblul mănăstirii Polovragi cuprinde biserica, bolnița, stăreția și turnul clopotniță. Mănăstirea este locul perfect de relaxare și de reculegere înainte de a o porni din nou la drum. Urmezi cursul Oltețului. Râul șerpuiește printre munții Parâng și Căpățânii, formând unele dintre cele mai înguste chei din România. Pe fosta albie a râului Olteț s-a format o peșteră spectaculoasă, care ademenește vizitatori din întreaga lume. Cunoscută sub denumirea de Peștera lui Zamolxe, grota este situată în munții Căpățânii la o altitudine de 670 de metri. Peștera Polovragi are o lungime de 10.800 metri, din care doar 800 sunt deschiși publicului larg. În funcție de impuritățile pe care le transportă apa, în galeria principală, pereții peșterii capătă culori diferite, care au dus în timp la denumiri precum bolta însângerată, camera argintie sau sala divină. Valea Oltețului, sau cum îi spunem noi localnicii, lungile Oltețului. Acolo o să fie și un sat de vacanță în viitor, deja s-au dus utilitățile apă și lumină și drumul ăsta în regim de drum forestier trece munții la Voineasa. Acolo ajungem dacă avem o mașină înaltă în gardă. Dacă avem o mașină obișnuită, putem să ne plimbăm 20 de kilometri pe valea asta în sus. Localnicii cred că în peșteră ar fi locuit chiar liderul spiritual al getodacilor, Zamolxe. Tot aici, vracii prelucrau o plantă rară numită povraga sau polovraga, folosită ca leac împotriva beteșugurilor. Peștera păstrează o temperatură constantă de 9 grade, așa că ia o haină mai groasă cu tine în timpul vizitei. Râul Olteț își are o bârșie în curmătura Oltețului și străbate cheile pe o lungime de circa 2 km. Adâncimea canionului este de 307 metri de la nivelul apei la creștetul muntelui. Apele reci ale Oltețului separă munții Parâng de munții Căpățânii și formează unele dintre cele mai lungi și mai sălbatice chei din România. Drumul care traversează cheile Oltețului nu este pavat.
însă e un macadam perfect, foarte ușor de parcurs pe două roți. Odată trecut de cheile Oltețului, lungile Oltețului se deschid întinse și luminoase. Poieni largi găzduiesc iubitorii de natură care aleg să petreacă noaptea în corturi. Campare și grătare, cam asta întâlnești la tot pasul dacă drumul te poartă aici în weekend. De aceea e indicat să traversezi zona în timpul săptămânii, când traficul este mai redus. Rulezi spre curmătura Oltețului. Primii 13 kilometri sunt parcurși pe o suprafață de macadam superb, poate cel mai lejer din câte am parcurs până acum în România. Ajuns la o răspântie, ține dreapta spre curmătura Oltețului. Secțiunea de drum în urcare te provoacă. Macadamul se transformă treptat în drum de piatră netasată cu secțiuni de bolovani, gropi și bălți. Odată ajuns în curmătura Oltețului, știi că a meritat efortul. Pasul curmătura Oltețului face trecerea între munții Căpățânii și munții Parâng, fiind situat la o altitudine de 1615 metri. Peisajul e sublim. Defileul Oltețului și siluetele masive ale vârfurilor Puru și Fratoșteanu Mare se zăresc misterioase în depărtare. Chiar dacă urcarea a scos câțiva strop de transpirație din tine pe anumite secțiuni, nimic nu se compară cu coborârea pe Valea Curmătura spre lacul Petrimanu, până în Valea Latoriței. Coborârea e ușoară, doar câteva secțiuni de piatră netasată în viraje te provoacă. Zona e străbătută de izvoare care se scurg pe drumul pietruit, formând șiroaie. Zonele de exploatare forestieră îți arată fața tristă a codrilor României. Peste tot unde am călătorit, fie în Transilvania, Bucovina sau țara românească, pădurile plâng sub lama tăioasă, iar peisajul lăsat în urmă e devastator. Bușteni de marcat, pregătiți de după. Aventura continuă rulând pe malul lacului Petrimanu către Ciungetu. Din când în când, prins cu coada ochiului o frântură de peisaj feeric. Cel mai bun loc pentru o fotografie asupra lacului rămâne însă barajul. Situat între munții Căpățânii și Latoriței, defileul Latoriței îți dezvăluie peisaje sălbatice. Drumul are rămășițe de asfalt vechi, distrus în timp, care te scutură și te masează pe o suprafață cu gropi și pietriși de-ți merg fulgii. Călătoria aici îți oferă nu doar răcoarea muntelui, ci și răcoarea dată de duruitorile cu ape limpezi ce curg șuvoaie din pereții stâncoși. Cascada Apa Spânzurată se zărește la stânga. Denumită de localnici Apa Spânzurată, cascada este situată pe pârâul Turcinu Mare. Apele acestuia au fost captate și dirijate împreună cu ale altor pâraie spre lacul de acumulare Vidra. Ajuns în Ciunget, poți continua deplasarea cu Strategica, unul dintre cele mai spectaculoase trasee off-road din România, sau cu Drumul Regelui Transalpina, cel mai înalt drum montan din România.